Bună tuturor, eu sunt Raluca și bine v-am găsit într-un nou episod. Astăzi vom face o tartă cu dovleac. Vom avea nevoie de 2 morcovi, dacă sunt așa subțiri, dar dacă nu, un morcov, 2 dovlecei, 250 de grame de telemea, o ceapă tocată mărunt, 5 ouă, 60 de ml de ulei și 130 de grame de făină și un bol ca să amestecăm toate și o răzătoare pentru legume. Bun, să începem. Bun, acum vom răzăli dovlecei. Bun, noi le-am combinat toate ingredientele aici. Și acum vom lua ouăle și le vom bate, nu foarte mult. Bun, după cum vedeți s-a format compoziția, s-a amestecat. Acum vom adăuga telemeaua, morcovul și dovlecelul. Îl punem deoparte. O avea nevoie și de lingură și le punem toate aici. Vom pune și ceapa. Și o să amestecăm. Bun, amestecăm toate. Și o să adăugăm și făina. Acum am pus și făina și am pus și o linguriță de bicarbonat. Și amestecăm. După cum vedeți, n-am pus o cantitate foarte mare de făină. Și acum vom pune și uleiul de măsline. Și îl încorporăm și pe el. Am tapetat tava cu hârtie de cop și apoi am pus totul într-o tavă. Acum o vom pune în cuptor, la cuptor preîncălzit la 170 de grade pentru 30-40 de minute. După cum vedeți, tarta este în cuptor. Și cam așa arată tarta noastră cu dovleac. Acum o vom lăsa să se răcească complet și o să tăiem în pătrățele.